Alianța PSD-PNL s-a transformat din Uniunea Social-Liberală în Uniunea Slugilor Leșinate să ajungă la putere. Pentru a-și atinge scopurile, liderii mai mici sau mai mari ai USL calcă în picioare chiar și interesele celor de la care cerșesc voturi. Un exemplu elocvent în acest sens îl constituie numeroasele absențe ale consilierilor liberali și social-democrați de la ședințele Consiliului Județean. Degeaba pleacă ochii în pământ unii dintre ei dacă execută fără credință ordinele marelui șef Ion Stan. Pur și simplu, demonstrează întregului județ că nu sunt decât niște slugi ale mai marilor politici care se fac preș la picioarele lui Stan și Țuțuianu. Această opinie este împărtășită și de uneperiștii dâmbovițeni care, prin vocea purtătorului de cuvânt Sorin Popa, spun că demagogia și populismul USL blochează proiectele administrației județene. Prin demagogie și populism, reprezentanții USR din Consiliul Județean blochează proiecte care fac bine cetățenilor acestui județ. Neputința politică se manifestă prin neprezență. În loc să vină cu proiecte sociale viabile, să susține, chiar dacă sunt în opoziție, proiectele acestei echipe care se află la conducerea Consiliului Județean, USR-ul nu se prezintă. Să nu lase definitiv. Să lase oamenii care sunt la conducere să lucreze pentru binele acestui județ.